Bun găsit! Ne urnim greu să mergem la medicul dentist. Frica de stomatolog pare mai degrabă o afacere românească. Ar trebui însă să ne educăm în acest sens, mai ales ca părinți, pentru a transmite o moștenire sănătoasă copiilor noștri. Vizita copilului la stomatolog este recomandată încă din al 2-lea an de viață. Cu puțină delicatețe și apelând la mici trucuri de pregătire ale specialistului, veți fi surprinși câtă înțelegere va dovedi copilul dumneavoastră, chiar dacă e vorba de atât de detestatul aparat dentar. Rubrică oferită de Dental Praxis. O dilemă a părintelui debutant este momentul în care trebuie să-și ducă pentru prima dată copilul la medicul stomatolog. Prima vizită la cabinetul stomatologic cu copilașii este binevenită undeva pe la 1 an jumătate, 2 ani. Este bine să se acomodeze în primul rând cu locul. Trebuie să fie un loc plăcut, să dorească să se așeze pe scaun și să deschidă gurița. Poate nu o să reușim la 1 an jumătate, 2 să folosim o trusă, pentru că se va speria de oglindă, de sondă, sunt niște instrumente pe care el nu cunoaște. Este bine să venim la o vârstă foarte fragedă, pentru că nu se știe când pot apărea probleme. La 1 an jumătate, 2, copilul are destui dințișori în guriță ca să ne putem da seama dacă va avea pe viitor anumite probleme. Poate vi se pare ciudat, dar sunt copii care la 2 ani au deja carii. Ei nu materializează durerea cum o fac adulții. Dulciurile sunt cel mai mare dușman atât al dinților de lapte cât și al celor definitivi. O veste neplăcută pentru orice copil pe care n-ar trebui să o afle pentru prima dată în momentul în care s-a lăsat convins să fie investigat. Dulciurile sunt cele mai periculoase pentru dințișori și pentru dinții de lapte și pentru dinții definitivi. După ce mănânci ceva dulce, ar trebui să te speli de fiecare dată pe dințișor, cu pasta și cu periuța. Știai asta? Mai vrea. La 3 ani, întâlnirea cu medicul stomatolog este cât se poate de plăcută. O împrietenire și o investigație serioasă care pregătesc o relație de viitor specială și mai ales previn problemele dentare neplăcute pentru copil. Undeva la 2 ani jumătate ar trebui să aibă toți dințișorii de lapte erupți. 10 dințișori. Ia uite. Oglindă. Wow! Și asta știi ce e? Ce este? Ca o scotitoare. Știi ce fac cu ea? Da. Îți mângâi dințișorii. Verificăm să nu aibă punctulețe negre, punctulețe de carie. Este bine să aibă spații, pentru că dinții definitiv întotdeauna sunt mai mari. Dacă nu există spații, este un risc mai mare ca dinții definitiv să iasă înghesuiți. Pacienta în cauză are un dințișor, un incisiv superior mai negru, probabil o să fie primul dințișor pe care o să-l piardă. Mai târziu însă, de exemplu la 6 ani, lucrurile se complică. Începe perioada extracțiilor dinților de lapte, care ar trebui făcută obligatoriu în cabinetul specialistului. Domnișoarei îi se mișcă un dințișor de lapte. De obicei, la noi în țară se practică în popor extracția dințișorilor de lapte să se facă acasă, cu ață. Nu vă recomand, pentru că experiența este destul de traumatizantă și mai mult ca sigur acei pacienți nu o să mai calce niciodată la medicul stomatolog. Copiii să-și facă aceste extracții de dinți de lapte în cabinetele stomatologice cu anestezie, se aplică un gel pe gingiuță și pe dințișor. Dințișorul amorsește și cu clești special pentru copii se fac extracțiile foarte frumos. Se aplică și o compresă pentru a nu sângera, lucruri care nu sunt posibile acasă. Și este bine să vedem că dintele a fost scos în totalitate. Un părinte acasă nu are de unde să știe dacă nu cumva a rămas o rădăcină. Acea rădăcină poate crea grave probleme în viitor. Aparatul dentar nu este un lux cum s-ar crede, ci chiar o necesitate. Am ales să-i pun fetiței aparat dentar pentru că dințișorii definitiv sunt mai mari decât dințișorii de lapte și nu au loc să se aranjeze singur pe arcadă. Aparatul mobil nu face altceva decât mărește osul și astfel se asigură spațiul necesar pentru erupția dinților definitiv la locul lor. În general, un aparat mobil se poartă cât îi permite șurubul, care se învârte lunar. Se obține alinierea zonei din față a incisivilor centrali și incisivilor laterali.
Carile la copii sunt cu adevărat problematice, inclusiv cele care afectează dentiția de lapte. Există reguli de alimentație și de igienă care trebuie respectate de la cele mai fragede vârste. Pot influența carile de lapte dezvoltarea dinților definitivi? Există o legătură între carile dinților de lapte și carile dinților definitivi. Pacienții care prezintă carii la dinții de lapte probabil sunt mari consumatori de dulciuri, probabil ei nu au nicio igienă foarte riguroasă când au dinți de lapte și automat când vor avea dinții definitiv va exista aceeași problemă. Recomand sigilarea dinților. Cel mai bun moment pentru o sigilare este imediat după ce dintele definitiv a erupt pe arcadă. În principiu, pentru molarii de 6 ani, dacă se poate, pacientul să fie adus în preajma acestei vârste, pentru că atunci încă dintele nu a fost afectat. O simplă sigilare presupune aplicarea unui material, nefiind necesară folosirea frezei. Exact pe placul celor mici. Nu mi-e frică de dentist. Rubrică oferită de Dental Praxis. Dacă aveți sugestii sau întrebări, nu ezitați să ni le adresați pe pagina de Facebook a emisiunii. Ne reîntâlnim și mâine la aceeași oră pentru că vrem să auzim numai de bine.